Salutare și bine ați revenit în bucătăria mea! Este 5 aprilie, este o zi frumoasă, de dimineață a fost frig, după care a ieșit soarele și s-a încălzit. Să sperăm că vor veni zile din ce în ce mai călduroase pentru a ieși afară și a ne bucura de ele. Am fost la cumpărături la Lidl și haideți să vedem ce am cumpărat. Am aici 2 pungi de chipsuri, sunt chipsuri ondulate cu sare, 150 de grame are o pungă, sunt foarte bune, calitate și un preț foarte bun. Mai departe, napolitane Roger, învelită în ciocolată, variantă cu cocos, 12 bucăți. O pungă de 500 de grame de fistic, la fel, are un preț foarte bun. O plăcintă cu dovleac, se prepară numai decât, o punem la cuptor și este o gustare delicioasă. Sărățelele cu cașcaval au fost oferite gratuit prin aplicația Lidl Plus. Pentru zilele în care sunt la servici și îmi savurez cafeaua, acolo am luat niște smântână pentru cafea. Aici avem o pungă de mălai de 1 kg, o pungă de zahăr mărgăritar, legume cu unt, sunt foarte bune, ne plac foarte mult, de regulă folosesc ambele cutii odată, este un produs congelat, se face foarte repede, după cum vedeți, 6-8 minute sau 12 minute la cuptorul cu microunde. Untul de masă cu 65% grăsime, 200 de grame, marca Pilos. Mai departe avem cordon bleu, foarte bun. Mai departe, piper boabe de la marca aceasta Cania, cât are 14 grame, un pliculeț. 2 pungi de pufuleți simpli cu sare, snack day la 100 de grame, cantitate netă. 2 sticle de Sana, 3,5% grăsime, dintre toate care există pe piață la momentul acesta îmi place foarte mult aceasta. De asemenea și laptele Pilos, tot 3,5% grăsime, calitate foarte bună și preț excelent. Carne tocată de porc, 1 kg, piticel pentru copii, foarte arătos, avem aici cu pulpă de porc, toate cred că sunt cu pulpă de porc, da. Mai departe, pate de pasăre. Sunt 5 mini porții, am luat 2 seturi. Salam Sinaia, 350 de grame, cu etichetă curată, de asemenea foarte bun. Pâine toast, clasic, 600 de grame. Este foarte bună la sandwich maker sau la aparatul de pâine. Avem aici pere. Sunt tari, dar v-am mai spus și cu alte ocazii când am cumpărat, se coc și sunt foarte bune. Și ultimul produs, cartofi, i-am luat din aceștia vrac pentru că cei la plasă erau cam micuți. Acestea au fost cumpărăturile. Eu vă urez să aveți o săptămână productivă și pe data viitoare. La revedere!